Salutare și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi ne vom juca Minecraft. Ce mai aici alături de fratele meu. Salutări din nou pentru toți! Și vrem să vă informez că o să ne apucăm și de Avachin, după cum ați văzut, și de mai multe jocuri de Call of Duty, dacă vreți, de orice vreți. Hai frate, eu fac fermă azi. Că fac și o fermă. Dar nu, eu o fac, tu faci ceva. Bine, eu fac niște... Eu vreau să fac fermă. Cum se numea? Și am încercat un episod, cu toate că l-am postat, dar nu ne-a ieșit bine, nu ne-a mers vocea și a fost aiurea. Că e frică să se apuce de YouTube din cauza că nu o să aibă abonați și e rușine. Te apuci? Da! Dacă auziți niște sunete ciudate, e din cauza jocului, și dacă auziți niște voci pe fundal, sunt de la noi. Bă, nu o să fac o fermă, cine știe ce, dar Ca să-ți iasă. mi iese de aici. Să nu uitați acolo să apăsați butonul de like, de share și de subscribe. Să ne strângem. Măcar 10 like-uri. Să ne strângem 20 de abonați. Și dacă vreți, o să fac și un super live cu mine. Face Zex live, oare? Dar nu știu ce să ne jucăm pe live. Call of Duty, poate. Free Fire. Dar nu-l mai am. PUBG, dar nici pe ăla nu-l mai am. Am Avachin cu voi. Ce prostă. Am pus apă peste tot. Ce Faci tu o fermă de creștere imediat. Hai că numai morcov crește dacă e. Ma, dar bolovan rău, bă. Prostălău rău. Hai că din 8 grâne se satură ăștia. Oh, carnic. Este bun. Și să-i facem și acoperiș la fermă. Sau să nu. Hai, voi de citeți. Da. Da, mă, ce are? Ca să nu plouă. Și da, cam după ce termin ferma o să închid episodul, că nu am idei. Să-mi ziceți dacă fac live. Și ai terminat casa? Da. Și cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Valentin Zex, el a fost fratele meu Alin. Vă mulțumim de vizionalizare. Pa, pa!